Assassin's Creed Nexus vere, doamnelor și domnilor, ne uităm la două bucăți, una foarte proaspătă și din ce am văzut arată foarte șmecher, like for real, mai ales că MetaQuest n-are cabluri, e prin baterie și ar putea fi like super fun, nu de cumpărat, like e prea scump și să cumperi doar pentru joc, nu, dar de experimentat, ar fi like beton, dacă ai un prieten cu bani, să profiți de prostia lui că a dat atâția bani pe o chestie din asta să joace un joc și da, hai să-i dăm. Ok, grafică, aș spune undeva o combinație de PS3 cu PS4, prin asta mă refer la texturi și geometrie, văd cam PS3 și după aia lumina de la PS4, mai ales aici, adică se vede mișto, cald, plin, cum s-ar mai spune, cu lumina umple scena și umbrele la fel, soft, asta necesită puțină putere de procesare, ceva ambient occlusion pe aici, deci cam asta e. Come in, this is the Brotherhood. Abstergo are working on a way to use ancient technology to profile people and align them to templates. Ce mi-a plăcut, am uitat să menționez asta în review cu Mirage, ce mi-a plăcut e că zero Abstergo. Zero te teleportezi în Nolan North și mergi prin compania lui Pește și au reușit să facă asta în Assassin's Creed Nexus VR. Adică undeva unde chiar nu vrei părți plictisitoare, ei au reușit să readucă Abstergo în toată plictiseala lui în VR, doamnelor și domnilor. Amazing. Our beliefs. The secrets of that technology are still hidden in the newly discovered memories of 3 assassins. Connor, the American revolutionary. I must strike now. Cassandra, the Greek Mystios. The time for talking is over. I love Cassandra, deci I love Cassandra. Malaca! Oh, dude. Nice. Oh, ce fain e faza. Mă mir, doar și mă întreb în același timp. Cum o fi cu motion sickness? Când îți sare personajul sus-jos și creierul tău se așteaptă la mișcarea asta și când colo primește like nimic în schimb. Asta este întrebarea. And the Italian nobleman Ezio Auditore. Oh my god, joci cu Ezio Auditore da Firenze. Awesome. It has been far too long. Oh, I got chills. I'm multiplying. Oh, ce nice. It's so heartwarming. Trebuia să înceapă trailerul cu asta, like, honestly. Hey, Ubisoft, nu vreți un om băiat să vă spună cum să faceți trailere ca lumea? Adică câte $5.000 pe lună? You need to go undercover and stop Abstergo's plans at all costs. Ok, faza asta, mai dăm o dată. Deci faza aia, să o vezi în VR, I don't know, cred că mi s-ar înmuia genunchii. You need to go undercover and stop Abstergo's plans at all costs. Da. Time to go to work. Apa se vede oribil. Dar, VR, astea sunt compromisurile, mai ales pe un device care n-are cablul la un computer mai puternic sau la o consolă, ci pur și simplu are un chip în cască, deci arată mai bine ca pe Switch, cred. Oh, that's gotta hurt. Rough. Deci Eagle Fly Jump, ăla cum se mai cheamă, în fân, nu. Și hai să ne uităm acum la Breakdown. Ăsta e proaspăt, are o oră de când a ieșit la momentul filmării. Băieții mei, garda mea! Hopa! Domnul Alexandru Mureșan a dat subscribe. Să închidem, asta nu e problemă. Nexus is the first game in VR for Assassin's Creed. So it's the first time that you can play Assassin's Creed in first person. It's the first time you can play multiple assassins in the same game. So across 3 different settings, 3 different assassins, and the full range of iconic AC actions like Hidden Blade,
stealth, combat, leap of faith, parkour, climbing, throwing knives, all these types of weapons. Throwing knives trebuie să se simtă absolut mirobolant. Like amazing, mai ales cu Connor, cu arcul. Hoaleu. Tomahawk of Connor, all of that stuff. Tomahawk! Oh my god! We put in the game because we really wanted to make it a true AC experience. Parkour is obviously one of the iconic AC actions that we think players are going to be really excited to do in Nexus. Running across the rooftops in large open urban areas is something that really is so fundamental to the brand that I didn't feel like we could compromise on it. So the team has done some amazing... Hopa, ia. Cum se dă jos de aici? Across the rooftops in large open urban areas. Ok, am sărit. Something that really is... Și după aia s-a agățat cu o mână de sus. Is so fundamental. După aia se agață cu mâna stângă de ăsta. The brand that I didn't feel like we could compromise on it. So the și după aia a sărit în dreapta, has done some amazing technical wizardry to allow the player to basically approach all these maps from 360 degrees. If you can see it, you can climb it, you can parkour it. Deci, să ne imaginăm. Te uiți pur și simplu cu capul cât fugi pe buton, da? Ok, și vezi ceva, după aia întinzi mâna după chestia aia și simți, presupun, un force feedback în controller. It could be cool. Adică sunt sigur că dacă funcționează cum trebuie e super bangos, dar din nou, le motion sickness. Asta e întrebarea. So from Venice to Greece to Boston and even new areas like Newport for Connor, they're all what we call open map environments. The player can traverse on the ground, scale the walls, climb the rooftops. Oh my god, ați văzut-o pe asta? Traverse on the ground, scale the walls, climb the rooftops. Deci te prinzi de elevatorul ăsta și pe aia te duce sus. This gotta be rough. Rooftops. VR allows you to perceive depth in the environment beyond, when you play on a TV screen, on a normal screen. This is really defining for Assassin's Creed and the way you can look at the environment and see all obstacles and buildings and basically everything you can see that you think you can grab on, you can in game. So it's really... Ați văzut? La cum s-a ținut de colț? See that you think you can adică, uite, grab on. Se prinde de colț, asta nici nu ții minte în jocuri să fi făcut. Adică știu că trece de colț, dar tot timpul se prindea de ceva orizontal, nu colțometric. You can in game, so it's really intuitive as well and organic. When you look at the world in Nexus, you see basically handhold. Ce tare asta, ce tare asta. 90-degree surfaces that you can grab. So you're actually using your hands, you're pulling yourself up the side of the building. There's flinging, so you can actually throw yourself up sideways. Deci dacă la jocul ăsta îți pui din alea de încheietură sau de antebraț ca la Son Goku cu greutăți, dude, like faci brațele. Ways even backwards, like across a street, which is really cool to do. There's a sort of feet-to-feet jumps where you're landing and you keep going. Then there's feet-to-grab jumps, so you jump, you have to grab, mantle, and keep going. Or there's these swing bars. You're sprinting, you're parkouring, you jump, you grab the swing bar, you do this gesture, just like you would in real life, which is what VR is all about, right? Trying to simulate the actual experience, and then you keep going in that flow. Ce trebuie? Stealth. It is a stealth-first game, sneaking around, peeking around corners with even something as simple as like grabbing the corner of a building and pulling your camera, your head over and kind of genunchii mei n-ar suporta asta. To see an enemy. We've even built in things like cracks and holes in the walls where you can kind of peek through there, and it's a use of head tracking there, but you feel really sneaky and you're spying on the guards in the other room. In the environments, you'll have dynamic objects, a vase, whatever. You can pick them up, you throw it, it'll crash on the ground and make a sound and distract a guard that way, and you're actually... Tu asta e efectiv experiența first person Assassin's Creed. Oh my god. So cool. Doing the physical throw yourself. One of the features that we've had that we've always been really excited about is the whistling. Ok, vreau să știu acum în comentarii câți dintre voi o să poată să se abțină să facă requesta-te în pace. There's no way. There is no way. Cred că dacă omori un șobolan în jocul ăsta cu requesta-te în pace, n-ai cum. Feature. So you do this with the gesture, you make a ring with your hands and you bring it to your mouth area, we're tracking your hand position.
and you hear the assassin whistle, and that will call the guard over, and you can stab them in the bush and pull them in, or whatever it is that you want Oh my god, that's so cool. Deci adă și chem pe ea. Ok. to do. Atâta grafica e... Dar n-ai ce să-i faci. The hidden blade, I would say, is the most important feature in the game, really, if I had to pick one. Uite-l. You pull the top trigger on the controller and you Mamă, deci I'm gonna stab so many guys in the dick. Efectiv, like, aș vrea the old reach around. Deci pe dedesubt vreau să vin din spate și pe aia just stab them in the dick. flick your wrist open and the blade comes out. Everybody who tried it was always their favorite thing in the game. As we know, Connor and Ezio both have dual hidden blades, so we featured that in the game. Dual hidden blades, oh my god. Știu pe cineva care like, o să... Cred că e mort la inimă doar că vede clipul ăsta. But what is really neat about Nexus is this is the first time that players will get to play Cassandra with her hidden blade. And she has just the one blade because we want to, be true to the story, true to the canon, true to the character. But there's obviously combat and you can try and fight your way out of situations. It's really motion control, so you slash your sword, you move yourself forward and back, and you can dodge a bit on the side. It's really blocking, attacking, and what we call opportunity windows. So when you block an enemy... Asta pare cam childish, adică după un timp poate deveni boring. Ar trebui să, like fereastra de parry, block, whatever ce mai face aici, ar trebui să fie maximum, dar tolerabilă la început, ca după aia să scadă, ca tu să-ți mărești skill-ul odată cu progresia în joc. Adică să fie cât mai ușor la început să dai bloc și după aia să fie din ce în ce mai greu, dar le simți incremental, like cum se închide fereastra aia de parry, ca să fie mai engaging, știi, să simți o evoluție a ta în gameplay pe parcursul jocului, că dacă la început aia abia se mișcă și îi vezi cum dansează hora sau nu știu ce și la fel fac și la final, atunci like, poate deveni super boring. Enemy will come and swing their weapon at you and you need to physically put your sword or tomahawk in the way of it and block just like you would imagine it happening in real life. Then Ați văzut? Tomahawk in the way of it and block just like you would Și acum aruncă cuțitul lui fraierul din stânga. imagine it happening in real life. Then you'll stagger them and create this opportunity window that you can then follow up with strikes and do more damage. We want to create this sense of fighting like a master assassin, but it's going to take time to learn it because you're actually doing your physical gestures and having to time things. They all Deci, repet, îți pui niște weighted clothes, faci cardio, ce vrei tu. have a primary weapon. Connor has the tomahawk, Ezio and Cassandra both have a sword. They all have some kind of ranged weapon. Connor and Cassandra both have bows, and Ezio has the one-handed crossbow. Oh, this is so sweet. They all have throwing knives and smoke bombs. So you feel familiar and comfortable playing these You play with the balls. You play with the balls and then smoke, I ball your face. assassins with the sort of core Și încarci arbaleta manual, that is so cute. weapon set that they have, but there's also some nice specialization of who they are. So once you've learned the basics of combat as well as the advanced combat moves, you can put this all together and take out a group of enemies master assassin style. So for example, you come in from a rooftop, you air assassinate the first enemy. Bă, deci e ce trebuie, nu? Tot zic asta, dar sincer n-am cum să văd partea asta și să nu-mi imaginez cum s-ar simți în VR, că like, e to scale, da? E la scară în realitate, deci tu vezi exact distanța pe care ai vedea-o fiind acolo. Acum, nu știu câți dintre voi ați mai sărit de la etajul 3, ce pare aici sau cât o mai fi, dar în mod normal cred că ți s-ar muia picioarele și creierul ți-ar da un impuls să cazi. Efectiv, că te arunci de la etaj și ar intra în funcțiune toate instinctele de supraviețuire, este prins de ceva și... Oh my god, like, trebuie să fie ca un roller coaster, doar faza asta, până te obișnuiești probabil, dacă te obișnuiești. Da, mi-ar plăcea să încerc jocul ăsta. Hey, Meta, hey, how you doing, huh? You air assassinate the first enemy, take your throwing knife to finish the second one, pull out your bow, take down the third one, and then draw your sword or tomahawk and engage the last one in combat and finish with a hidden blade lunge. Another iconic AC experience is, of course, air assassination, right? It's really thrilling to do in VR and in first person. So
There's even some additional nuances that are part of it. So for example, if you're sprinting, your air assassination distance will be increased. So you can sprint to the edge of a rooftop, hit the button and fly further and have Stai, ce a zis? distance will be increased. So for example, if you're sprinting, your air assassination distance will be increased. Ok, deci dacă faci sprint, adică dacă alegi cât mai rapid posibil, atunci când sari, e mai lungă săritura. So you can sprint to the edge of a rooftop, hit the button and fly further and have even a more dramatic long jump kind of kill. Even using the bow as you jump into the air assassination, that slow-mo that we turn on can give you enough time to fire an arrow in midair like a badass master assassin. Dude, is the slow motion. Comfort features, acum, motion sickness. For VR is really essential, it's key because we don't want them to feel any nausea. That was a priority from the start. Luckily, I've been working on this subject for quite many years. There is lots of options to make full locomotion in the world comfortable. There is vignetic system, there is Ok, vignette system. Ăsta îți face Narrow Vision sau Tunnel Vision și efectiv, cum vedeți aici, vedeți în VR ca să nu-ți mai vadă creierul la periferie. Și asta teoretic ar reduce din motion sickness. The tunnel vision, it's quite effective to make the game comfortable. We also have a teleport locomotion feature which allows to remove completely locomotion through the space if you want. Auto parkour is one that allows basically parkour to be done automatically, so you just have to look where you want to go. You are going to see. Oh, that is cool! Merge singur, e on rail și tu pur și simplu te uiți unde vrei să mergi. Îți ia puțin controlul, dar sincer aș încerca asta la început. Bine, poate e nasol. Dar e mișto ca la început eu doar să fiu concentrat pe mers și să mă uit, știi, ca după aia să încep eu să iau controlul mai hands-on. The previews of the jumps you're going to make, and you don't need to press buttons, you don't need to do particular actions, but we had to make sure that it still feels like Assassin's Creed and it still feels like you are doing parkour and you are making the choices. Also doing the leap of faith. That's amazing in VR. Might not be for everyone, or it might. Asta zic. Mamă, deci știu persoane cu rău de înălțime care cred că ar face infarct la faza asta. Dacă se vede la fel de clar ca aici, nu vezi pixelat până jos și nu vezi cum se vedea Skyrim pe PSVR, un open world, adică, my god, deci e wow. Să sari de la etajul ce ar fi? Da, etajul 4-5 unde este acum. Be fearful for some people. We developed that feature called Fear of Height, so it allows you to turn on and off some grid to basically show you what's the ground in your real play space. You can even toggle a 3D grid around you, and it allows you to understand that actually your ground is very close by, so it helps people that might be afraid of heights, even if you can't reach out, or it's uncomfortable to reach out over your shoulder, or it's uncomfortable for you to hold buttons, or things like that, then we have something for you. We try to really develop many features to make the game fun and enjoyable by everyone through testing of comfort and accessibility of the game. We've seen that almost everyone can be comfortable with the game. There's a ce tare ai Fear of Heights. Deci ai comfort levels, most comfortable, moderate, comfortable și, bineînțeles, immersive. Feature for them because we developed lots of comfort features and we developed lots of accessibility features. Story, who cares? Who cares, dude? People ask the question a lot of like, how do you play 3 assassins in 3 settings in the same game and have it make sense narratively? So the idea is that you're an elite player hacker that is undercover for the Brotherhood and is now working for Abstergo. Dominica Wilk is the main character from Abstergo who has you jumping through memories of 3 different assassins Monica who have, Baccarin. at some point in their lives encounter Gorgeous woman. these artifacts that Abstergo is looking for. She's actually played by Marina Baccarin, which is really exciting for us. It is a new story. It's not a port of these previous games or Assassins. But at the end of the day, the biggest, most fundamental pillar of the game that we want to deliver to fans is becoming a Master Assassin, right? Physically. Asta cu Boston s-ar putea să fie mega incredibil de văzut. Ok, Grecia ca Grecia și ce mai era, Roma și toate alea, dar Boston cu clădiri din lemn, cu condiția Americii de atunci, cred că e foarte interesant dacă e accurate și te lasă să mergi prin oraș. Efectiv faci time traveling și vezi cum era lumea la, I don't know, 1400 sau cum dracu erau ăștia aici. Stepping into the shoes of these characters and performing all those actions you watch your avatar do over the years, physically cred că 1600, whatever. doing it yourself. And
that is the real fantasy of Nexus, is actually being a master assassin yourself. Oh, so cool. 16 noiembrie. Da, atât a fost, asta e, doamnelor și domnilor. Păreri și opinii, por favor, în comentarii. Și cam atât, lăsați un like dacă vă place ce facem aici ca să ne susțineți și dacă chiar vreți să ne susțineți, aveți butonul de join ca să deveniți membru pentru low price-ul viitor, 10 euro pe lună și primiți clipuri în avans ca acesta. Numai bine și Dumnezeu cu sănătate la toată lumea, să aveți un scaun cel puțin la fel de confortabil cum e ăsta.